An de zile, un băiat de 7 ani din Maramureș a fost în pericol, însă angajații Direcției pentru Protecția Copilului nu s-au grăbit să vină în ajutor. Într-un final, după ce o vecină i-a anunțat, au intervenit și l-au luat din casa mamei sale. Este subnutrit și cântărește doar 9 kg. Mama lui suferă de o boală psihică și în urmă cu 3 ani și-a abandonat un alt copil, o fetiță, în maternitate. În ciuda acestui fapt, nimeni nu a verificat în ce condiții trăiește băiețelul. Vă avertizăm că urmează imagini care vă pot afecta emoțional. Hai la mama! Vedeți că nu făcut. Hai la mama, Cristi. La 7 ani, Cristian cântărește doar 9 kg. Când a ajuns aseară la Spitalul Județean din Baia Mare, a fost imediat conectat la perfuzii. Chiar și medicii de la camera de gardă, care văd zilnic suferințe cumplite, au rămas uluiți când s-au uitat la trupul copilului. Cu handicap neuropsihomotor destul de sever, malnutrit, la vârsta de 7 ani ar fi trebuit să aibă în jur de 25 de kilograme, el are 9 kg. Abia de câteva zile, după ce o vecină a anunțat autoritățile, asistenții sociali de la primăria din Vișeu au mers acasă la mama copilului. Tatăl l-a părăsit imediat după naștere, iar băiatul și mama lui trăiau în condiții cumplite, într-o sărăcie lucie. Cel mic era hrănit rare ori, numai cu resturi găsite prin gunoaie. Într-o casă care stă să se dărâme, trăiesc 11 persoane, 6 copii și 5 adulți. Cum a fost însă posibil ca angajații de la Protecția Copilului să nu afle atâția ani de acest caz grav? Mai ales că știau că mama lui Cristian își mai părăsise acum 3 ani o fetiță în maternitate și suferă de probleme psihice. Șefii instituției ridică nepăsători din numeri. Nu au suficient personal. Pe județul Maramureș lucrăm 6 oameni pe abuz neglijare. Asta în condițiile în care în anul 2012 am avut pe total an 354 de cazuri noi semnalate. Mâine la Vișeu acea familie va fi tot în situație de risc. În acest caz șocant se va implica și poliția, care o va cerceta pe mamă pentru neglijență. Femeia riscă să fie decăzută din drepturile părintești și chiar să ajungă după gratii pentru modul inuman în care și-a tratat propriul copil. Acum, spun medicii, va trece mult timp până când Cristian își va reveni. Este posibil însă ca din cauza anilor de coșmar pe care i-a trăit, băiețelul să rămână cu sechele grave. Singur nu se hrănește, trebuie hrănit de cineva. Pare să nu vadă, de mers nu merge. După ce va ieși din spital, băiețelul va ajunge într-un centru de plasament pentru copii cu nevoi speciale.